Dragi prieteni, este îmbucurător faptul că organizatorii acestei sărbători frumoase au pus mult suflet pentru ca tradiția de a sărbători zilele comunei să dăinuie în timp, fiindcă tradițiile și obiceiurile sunt comori cu răsunet al trecutului și o voce puternică al prezentului. Odată adunați aici, în inima comunii, vă îndemn să deschideți larg porțile inimilor pentru a primi o doză bună de energie. În continuare vreau să salut respectuos oaspeții care sunt prezenți la acest eveniment și nu în ultimul rând domnul primar care a avut grijă să vă adune frumos în inima acestei localități frumoase și să organizeze acest eveniment minunat, care are în spate o bună echipă și îi invit aici în scenă, în fața dumneavoastră și desigur în aplauzele dumneavoastră. Mulțumesc! Hristos s-a înălțat! Bună seara, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Mă bucur mult să vă văd aici în număr cât mai mare și că nu v-ați speriat de ploaie, de avertizările no casting și de toate celelalte. O să fiu foarte scurt. Vreau să spun la mulți ani satelor Gura Băutin și Zberoaia, pentru că astăzi este hramul. Așa. Vreau să felicit copiii din aceste două grupe de astăzi și pe doamnele învățătoare și educatoare, doamna Diaconul Despina, doamna educatoare, care o invit în scenă. Da, vă invit lângă mine, doamna educatoare. Și vă mânez diploma. Doamna învățător, Iftene Veronica, cea mai dragă. Vă rog, veniți încoace. Și doamna prezentator, Aliona Vispun, care este un om foarte implicat în comuna noastră, o chem aici. Aveți o diplomă din partea mea, doamna Aliona. Eu vreau să vă mulțumesc că am fost puțin absentă. Este un gest și această diplomă va fi la loc de cinste, acolo peste Prut, în comuna Zberoaia. Vă mulțumesc frumos. Deci nu îmi rămâne decât să vă spun distracție plăcută în continuare și invit în scenă pe domnul primar de la Răducăneni, Viorel Ilie. Bună ziua, bună seara de acum. Mulțumesc domnului viceprimar pentru invitație, dar după cum știți, acum 6 ani de zile, pe această scenă am fost prezentat de către Dănuț Rotaru, prietenul meu, fostul primar al dumneavoastră, Dumnezeu să-l ierte, și dumnealui m-a prezentat aceea și a spus că el este mentorul meu pentru a învăța administrație și a fi în fruntea cetățenilor din localitatea de unde sunt, Răducăneni. Mă cunoașteți foarte bine, cu foarte mulți dintre dumneavoastră ne întâlnim permanent. Rezultatele sunt pe măsură în Răducăneni, după cum sunt și în Gorban, rezultate muncite de către domnul Dănuț, continuate acum de domnul Isa. Acum și mie îmi vine rândul să spun, cum a spus domnul Dănuț, că eu sunt mentorul domnului Isa, pe care îl felicit pentru activitatea care o desfășoară, pentru organizarea de această dată și dincolo de Gorban, și îi voi fi alături atât ca vecini cât și ca prieteni, pentru a intra și el în mendrele administrației publice locale și a fi în fruntea cetățenilor și a rezolva problemele cetățenilor comunei dumneavoastră. Noi, în fiecare comună, majoritatea oamenilor care au încredere în puterea noastră ne selectează
și doresc ca cu seriozitate și cu bună orientare, ca cetățean, ca gospodar, să fim exemplu în fruntea lor. Voi fi mereu, permanent voi fi alături de domnul Isar, voi fi în preajma lui și împreună vom colabora pentru ambele comuni. Vă doresc distracție plăcută și să ne întâlnim și cu alte ocazii. Sănătate multă! Vecinul meu, domnul George Cristea, primarul Comunei Grozești. Și prietenul meu cel mai bun. Da, bună ziua, gorbăneni, vă spun și eu aici, de la 2 pași. Suntem foarte aproape. Mă bucur nespus de mult să fiu astăzi lângă Nușu. Eu îi spun așa cum îl știe toată lumea. Mă bucur nespus de mult să văd atâta lume frumoasă și oameni cu poftă de distracție. Bineînțeles că vom încerca să păstrăm această relație de bună vecinătate. Chiar dacă regretatul nostru, Dănuț Rotaru, un om deosebit și un prieten foarte bun, un om de nădejde pentru Comuna Gorban, în primul rând, că a schimbat multe lucruri frumoase în comuna dumneavoastră, dar uite că soarta, nu ne jucăm noi cu ea, a lăsat un tânăr vlăstar al Comunei Gorban, care am toată încrederea și toată certitudinea că va duce mai departe lucrurile bune și frumoase pentru comuna dumneavoastră. Eu știu, am deja 6 ani și eu am fost tânăr ca și Nușu, ambițioși, mai tinerețea oricum își spune cuvântul, știm problemele din administrație, știm că fiecare își vede doar, de multe ori, își vede punctul lui de vedere și dacă vrea o groapă lângă colțul casei, el la aia vrea și aia vrea să se întâmple, chiar dacă nu trebuie. Sunt foarte multe probleme de genul, dar, mă repet, tinerețea și perseverența și dragostea de a face ceva bun pentru comunitatea pe care o reprezentăm este o mare onoare pentru noi și mai ales pentru Nușu. Eu nu îmi rămâne decât să vă spun din partea comunei pe care o păstoresc, Grozești, multă sănătate, multă bucurie, să fiți alături de cel care vă reprezintă comuna și astăzi este și cred că va fi în permanență, este Nușu, și numai bucurii. Știm că sunt un buchet de oameni foarte gospodari, mai ales așa când mă uit pe partea stângă și văd numai solarii și oameni foarte muncitori, am numai cuvinte de laudă pentru ei și la mulți ani, bucurie și tot ce vă doriți, la mulți ani Gorban, la mulți ani gorbăneni, succes Nușu în continuare și să rămâi tânăr și muncitor în permanență. Vă spun că a pornit foarte bine în absorpția de fonduri pentru Comuna Gorban, deci toată încrederea din partea mea. Felicitări și tot respect. Mulțumesc mult, domn primar. Domnul profesor Viorel Câtea, să ne spună și el câteva cuvinte. În primul rând, bine v-am regăsit. Veniți un pic mai în față. Eu vreau să socializez. Veniți un pic mai încoace. Eu am doar 33 de ani. Veniți un pic mai aproape. Când mă uit la domnul Iftimi, îmi aduc aminte de versurile care m-au îndreptat spre comuna dumneavoastră. Și anume, Doamne, fă-i bordei în soare, într-un colț de țară veche, nu mai înalt decât o floare și îngust cât o ureche. Și mai dă-i, Doamne, vopsele și hârtie chinezească, pentru ca, pictând cu ele, slava Ta să o cucerească. Un gând pios și pentru fostul primar, domnul Rotaru, pe care l-am cunoscut și mi-a fost prieten.
aș vrea să trăim în 2022 și nu numai, aș vrea să priviți și soarele, nu este altceva decât surâsul efemer al răsăritului și al proiectelor pe care le veți transpune împreună. Duminică plăcută, alese bucurii și să vă bucurați de ce aveți mai sfânt pe lume. Doamne ajută! Mulțumim mult, domnule profesor. Îl chem pe domnul Petru Movilă, administrator la municipiul Iași, un bun prieten de-al meu. Îl cunoașteți. O să vorbească domnul Movilă și după asta mai am o surpriză. Să rămână, bună seara, bine v-am găsit, fratele nostru din Basarabia, fratele lui Dănuț, Dumnezeu să-l aibă în pază, un fost prieten, un prieten bun. Boris vrea să vă spună câteva cuvinte, nu mai mult de 2 minute, că ați venit aici să vă distrați, nu să ne auziți pe noi. Boris. Sunt din Basarabia, îmi pare bine că vă văd sănătoși. Vă zic la mulți ani și sănătate și îmi pare rău de un Dănuț că ne-a lepădat. S-a dus în lumea cea mare, care e Iisus, la îngeri. Mă bucur foarte mult, vă văd sănătoși. Să ne vedem sănătoși la anul și la mulți ani. Veneam de multe ori, de fiecare dată la hramul satului. El la noi venea, noi la el. La mulți ani! Să fii sănătos, să dureze înfrățirile dintre comunele din România și Republica Moldova, pentru că viitorul nostru este împreună. Petru Movilă, sunt să rămână, sunt administrator public al municipiului Iași, prieten bun și cu Dănuț, Dumnezeu să-l aibă în pază, și cu Silviu. Am venit cu mare plăcere la această sărbătoare, pentru că rapoartele de activitate și proiectele se fac de luni până vineri, până sâmbătă. Astăzi am venit să ne bucurăm împreună de hramul satului, de hramul satelor, de tradiții și de faptul că fiecare dintre noi are o rădăcină undeva. Am văzut prieteni care au venit din Iași, care au venit din alte localități, să se bucure împreună aici, pentru că pentru noi, ca români, probabil este cel mai frumos lucru să știi că te întorci în sat, ai rădăcină, ai biserică, ai colegi, ai prieteni. Nu e ușor ce face Silviu Isar acum, dar sunt convins că așa cum sunteți astăzi la sărbătoare împreună, și atunci când primarul, când Consiliul Local are nevoie de dumneavoastră, sunteți împreună, pentru că ceea ce fac ei este în folosul tuturor. Vă doresc sănătate, vă doresc la mulți ani, sănătate multă, azi e zi de bucurie și de distracție, dar cât de repede ne întoarcem înapoi la muncă, să ne bucurăm de munca noastră. La mulți ani, mult succes, Silviu, și Doamne ajută în ceea ce face. Mulțumesc frumos, mulțumesc domnule Boris, și vă mai spun ceva, nu veți lipsi nici la următoarele evenimente, da? Mulțumim că a plouat și este bine pământ. Fii, pace și lumină. Da, nu vă mai rețin, vă mulțumesc că ne-ați ascultat. Vreau să mulțumesc și echipei consilierilor locali care au făcut posibil ca acest eveniment să se întâmple. Mulțumesc colegilor din primărie care s-au implicat și nu vă mai spun decât distracție plăcută. Mulțumim domnului Silviu, domnul primar. În acest context vreau să continuăm această sărbătoare frumoasă și invit în fața dumneavoastră cu un buchet frumos de melodii, cea pe care deja o cunoașteți și ați îndrăgit-o, doamna Ina Chiriac. Un nume sonor deja. Bună seara și bine v-am găsit, vă spun și eu, Hristos a înălțat. Nu vreau să vorbesc foarte mult, că am venit să ne distrăm, să ne petrecem. Vreau să aduc doar câteva mulțumiri, în mod special domnului primar, pentru atenția acordată și pentru faptul că m-a invitat. Și încă unei persoane care îi place să stea în umbră, așa cum cred eu, domnului director Constantin Olaru, care mi-acordă cât uși de puțină atenție acolo și încearcă să mă promoveze la un anumit nivel. Mulțumesc frumos! Și am și elevii mei. Una mattina
Una mattina mi sono svegliato e vera ciao, vera ciao, vera ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato un livanzano, partigiano, tornavi via. Vera ciao, vera ciao, vera ciao, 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 partigiano, tornavi via, che mi sento di morire. Ciao. Le genti che passeranno, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 le genti che passeranno mi diranno che bello fiore, oh partigiano. Portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato un livanzano, partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Mulțumim frumos!
Haideți mai aproape, haideți mai aproape de mine să vă văd și eu. Așa, hai Gorbat, mai aproape de mine. Așa, putem face și o coră. De la Nistru mai departe, dorule, dorul aleargă și se zbate, dorule. De la Nistru mai departe, dorule, dorul aleargă și se zbate, dorule. Iar încotru cucu cântă în aceeași limbă sfântă, în aceeași limbă sfântă. Din lumea mare și multă, toți românii îl ascultă, toți românii îl ascultă. Haideți toți românii! Așa, toată lumea de mânuțe, hai că-i bine! Curge plutul printre noi, dorule, cu valuri mai vechi și noi, dorule. Curge plutul printre noi, dorule, cu valuri mai vechi și noi, dorule. Cele vechi și las ne arată Basarabia curată, Basarabia curată. Cele noi poduri stricate, flori și vise înnecate, flori și vise înnecate. Desparte brutul și curge, dorule, frați de grai și frați de sânge, dorule. Desparte brutul și curge, dorule, frați de grai și frați de sânge, dorule. Frați suntem și niciodată nimeni nu o să ne despartă, nimeni nu o să ne despartă. Nici plutul cu vălurele, nici dușmani cu vorbe grele, nici dușmani cu vorbe grele. Ia-mă în brațe, dorule, dorule, și mă treci malurile, dorule. Ia-mă în brațe, dorule, dorule, și mă treci malurile, dorule. Îl aștept la cetate să-mi văd neamurile toate, să-mi văd neamurile toate. Să urcară pații pe culme, ca să-mi strig frații pe lume, ca să-mi strig frații pe lume. Să le spun cântând în horă, Basarabia visoră, Basarabia visoră. Nu lăsați frate la unii, că plâng în pământ străbunii, că plâng în pământ străbunii.
Mulțumesc din suflet! Bună seara, dragii mei! Bine v-am regăsit! Sincer să vă spun, mă simt ca acasă aici la Gorban, la dumneavoastră, pentru că am mai fost și știu că aici este un public minunat care iubește muzica populară. Vreau din start să mulțumesc domnului primar pentru invitație, consilierilor și tuturor celor care au pus suflet și inimă ca să aibă acest concert loc pentru dumneavoastră. Mă bucur că ne revedem după acești ani de pandemie și sunt sigur că vă este dor de o horă și de o sârbă. Hai să mergem cu o horă. Bună vreme, bun găsit aici la Gorban! Așa, mulțumesc că m-ați poftit, lume dragă. Bună vreme, bun găsit, lume dragă. Mulțumesc că m-ați poftit, lume dragă. M-ați poftit la voi în casă și ne-am adunat la masă să petrecem împreună între și voie bună. M-ați poftit la voi în casă și ne-am adunat la masă să petrecem împreună când și voie bună. Așa, așa, hai sus, sus, sus. Așa, fac aici cu drag cântare, lume dragă, că e zi de sărbătoare, lume dragă. Fac aici cu drag cântare, lume dragă, că e zi de sărbătoare, lume dragă. Bucuros eu cântați lume, că am frații lângă mine și surorile de-a dreapta, în față mama și tata. Bucuros eu cântați lume, că am frații lângă mine și surorile de-a dreapta, în față mama și tata. Așa, așa, sus, sus, hop, hop. Când ce dragi i-am aproape, lume dragă, inima mai tare bate, lume dragă. Când ce dragi i-am aproape, lume dragă, inima mai tare bate, lume dragă. Și-am să cânt cu veselie, lumea așa să mă știe. Fratele, frate rămâne, și la greu, dar și la bine. Și-am să cânt cu veselie, lumea așa să mă știe. Fratele, frate rămâne, și la greu, dar și la bine. Așa, așa, mă! Așa, cântecul ne-am umilțire, lume dragă, tot aproape lângă mine, lume dragă. Cântecul ne-am umilțire, lume dragă, tot aproape lângă mine, lume dragă. Să ne ajute Dumnezeu, tot așa să fie mereu. Cu surorile și frații, să nu ne despartă alții. Să ne strângem la părinți, ca și brazii sus în munți. Bate vântul, cruța sună, noi petrecem împreună. Așa! Așa e, să ne petrecem împreună și cu dumneavoastră și flori pentru mine. Mulțumesc mult! Dumneavoastră, de acum câțiva ani, tot ce v-am vedea, de-am văzut sănătate și să vedeți și la anul. Mulțumesc în suflet pentru flori, sănătate și dumneavoastră și la toată lumea. Dragii mei, mă bucur că ați început să dansați, pentru că mie îmi place când cânt lumea să danseze, să se veselească, așa cum știm mai frumos românii. În continuare vreau să fac o dedicație pentru toate mamele de aici la Gorban și vreau să aud aplauze, aplauze pentru mamele noastre că merită din plin. După care o să vă invit din nou la joc și o să cobor și eu acolo între dumneavoastră. Vreau să văd toată lumea să danseze. Până la urmă trebuie să danseze și domnul primar. Hai să mergem pentru mame acum o dedicație, Măicuța e cântec și iubire.
satul de la Sângerei mi-așteaptă mama pe toți trei, mama. Și astăzi dacă ar putea de la toți griji le-ar lua, mama. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plână nemurire, icoana sfântă la care într-una cu dor mă plec și sărut mâna. Lăsat-i pentru a iubi, nimeni nu poate înlocui, mama. Și acum mână la anii mei caut povața de vorba ei, mama. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plână nemurire, icoana sfântă la care într-una cu dor mă plec și sărut mâna. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plână nemurire, icoana sfântă la care într-una cu dor mă plec și sărut mâna. Măicuță bună, tu și azi îmi ștergi lacrimi de pe obraz, mama. Că am crescut, nu vrei să crezi, cu ochii tăi copil mă vezi, mama. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plână nemurire, icoana sfântă la care într-una cu dor mă plec și sărut mâna. Unde mă duc pe orice drum, în inimă icoana-ți pun, mama. Cu toate Domnul cât mi-a dat, cu ea mă simt cel mai bogat, mama. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plână nemurire, icoana sfântă la care într-una cu dor mă plec și sărut mâna. Măicuța-i cântec și iubire, dragoste plână nemurire, icoana sfântă la care într-una cu dor mă plec și sărut mâna. Mulțumesc din suflet, să ne trăiască mamele noastre, să le dea Dumnezeu sănătate multă, multă și bucurii la copii și la nepoței. Hai să mergem cu un cântec care se numește Cine mă strigă? Ion! Și vă invit la joc! Hai să facem o coră, ia să văd, hai dansatorii noștri! Hai, sus, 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 așa! Cântă cu un vârf de pom la lume, cântă Ion, măi. Cântă cu un copac, iar eu cânt un mic cu drag, măi. Cântă cu un vârf de pom la lume, cântă Ion, măi. Cântă cu un copac, iar eu cânt un mic cu drag, măi. Cine mă strigă Ion, te cânt de joc și de dor, că tata Ion mi-a spus, glasul meu da cel de sus. Cine mă strigă Ion, te cânt de joc și de dor, îți cânt lume să petreci, odată prin viață treci. Mi-a dat glas
glasul Dumnezeu ca să cânt la cine vreau, măi. De dragoste și dor mult să nu uit de unde sunt, măi. Mi-a dat glasul Dumnezeu ca să cânt la cine vreau, măi. De dragoste și dor mult să nu uit de unde sunt, măi. Cine mă strigă Ion, divin de joc și de dor, că tata Ion mi-a spus glasul mi-a dat cel de sus. Cine mă strigă Ion, divin de joc și de dor, îți cânt lume să petreci, o dată prin viață treci. Hai, lume! Așa, așa, așa! De vinerea până luni eu cânt la oamenii buni, măi. Și cânt la lumea întreagă că așa mi viața dragă. De vinerea până luni eu cânt la oamenii buni, măi. Și cânt la lumea întreagă că așa mi viața dragă. Cine mă strigă Ion, divin de joc și de dor, că tata Ion mi-a spus glasul meu dat cel de sus. Cine mă strigă Ion, divin de joc și de dor, îți cânt lume să petreci, o dată prin viață treci. Cine mă strigă Ion, divin de joc și de dor, că tata Ion mi-a spus glasul meu dat cel de sus. Cine mă strigă Ion, divin de joc și de dor, îți cânt lume să petreci, o dată prin viață treci. Și... Așa, așa, așa! Să trăiască dansatorii și acum pentru dansatorii noștri o sârbă veselă, frumoasă. Ia să vedem. Haideți cu sârba! Uite așa! Așa! La fântâna lui Gheorghiță, Leana mea. La fântâna lui Gheorghiță, Leana mea.
Așa, mă! Foaie verde m-am tosat, măi, măi, dorule, măi. Multă lună am colindat, măi, măi, dorule, măi. Oameni ca la noi în sat, măi, măi, dorule, măi. Nicăieri eu n-am aflat, măi, măi, dorule, măi. Și cu atâta gărnicie, măi, măi, dorule, măi. Nici n-a fost, nici n-o să fie.